James Noyes, chirurg în armata otomană. România, țară de hotar, între creștini și turci. Cu aventuri din călătoria prin Europa răsăriteană și Asia apuseană. 1854. Acest volum este dedicat cu respect lui Wesley Smith Esquire din Cincinnati, Ohio, de către prietenul și tovarășul său de călătorie prin Orient. Prefață. În cel de-al doilea an al ultimului război ruso-turc, autorul a întreprins o călătorie, al cărei rezultat este acest volum. Scopul său a fost de a da o imagine adevărată a vieții cotidiene a oamenilor printre care a călătorit și în special a poeticelor nații ale Dunării de Jos, ale căror nume sunt puțin cunoscute cititorilor americani. Tot ce ține de oameni ne privește pe toți, iar a cunoaște credințele și sentimentele semenilor noștri, a afla cu ce fel de cântece, tradiții și petreceri se delectează ei, ne interesează mai mult decât detaliile seci despre conducători sau decât impresiile fugare ale călătorului aflat în trecere. În pregătirea lucrării, autorul a obținut multe informații istorice din L'Univers de M. Chopin și M. Ubicini din La Longarie historique, editată de Lebrun, precum și din admirabilele volume ale lui Robert Chivaillant. J.O.N., New York, 7 septembrie 1857. Capitolul 1. Ungaria. Am stat printre ei, dar nu am fost de-al lor. Adesea, în timpul unei șederi mai îndelungate la Viena, am urcat pe muntele impozant de lângă oraș ca să iau cina în încăperea care l-a inspirat atât de mult pe Mozart și ca să mă bucur de o priveliște fără egal. În depărtare, la picioarele mele, se rostogoleau apele învolburate ale părintelui râurilor Europei. În fața mea se aflau orașe apărate de ziduri și câmpuri de bătălie și insulele înverzite de pe Dunărea cea largă, purtând lucrările oamenilor. Către apus tronau alpii austrieci cu coroanele lor de gheață împodobite cu aur și opal. Cu câtă liniște curgeau râurile de lumină spre porțile apusului. Acolo, privind pe întinderea purpurie de la răsărit de Agram, Essling și Sorano, am hotărât să vizitez acel misterios Orient, ale cărui portaluri rucitoare păreau că se deschid la picioarele mele. Au trecut lunile și a venit vremea să schimb bisturiul cu bastonul de călătorie. Era cea mai frumoasă dimineață ce a zâmbit vreodată peste câmpia Dunării, când ne-am îmbarcat pe un vaporaș care urma să ne poarte până la Franz Joseph, am curat mai jos pe fluviu. Vechii romani au avut grijă să ridice Vindobona, sâmburele Vienei de astăzi, pe un braț al Dunării, ca să o apere de inundație atunci când zăpada Alpilor se topește brusc. Nimeni nu-și uită locul unde și-a trăit anii tinereții și, cum eram gata să încep o călătorie în îndepărtatul Orient, n-am putut să nu arunc cu nostalgie o privire înapoi. Cu excepția locului unde m-am născut, n-am părăsit niciun alt oraș cu atâta regret cum părăseam atunci Viena. Îmi făcusem mulți prieteni, a căror amintire o păstrez, printre străini care vorbeau o altă limbă și aveau idei sociale și politice diferite de ale mele. La despărțire mi-au dat o caldă îmbrățișare germană. Chiar și șeful poliției, pe marginea persecuțiilor imaginare, ale căruia călătorii americani au irosit vrafuri întregi de hârtie, mi-a strâns mâna amabil și mi-a urat călătorie plăcută și întoarcere cu bine în patrie. Urla impunătoarea catedralei Sfântul Ștefan s-a pierdut treptat în depărtare. Curând am trecut de insula Lobau, unde a fost blocată timp de 3 luni armata lui Napoleon, înainte de strălucita victorie de la Wagram, în care i-a pus pe fugă pe austriecii de sub comanda arhiducelui Carol. La Simmering, un oraș de pe malul drept, abia zărindu-se dintre pădurile dese, și-a ridicat suliman magnificul tabăra în timpul invaziei turcești. Iar la Schwazahat l-a întâlnit Leopold al Austriei pe Jan Sobieski, care abia respinsese oștile lui Mustafa cel Negru. În timp ce treceam pe lângă câmpia largă, divită de-a lungul Dunării cu păduri întunecoase și mlaștini, peisajul devine tot mai interesant. Iată vii și lanuri de grâne unduitoare, văile ce se deschid între dealuri lasă când și când să se vadă peisaje minunate cu câmpuri și sate.
Iată castele ce stau să se năruie și romantice ruine care își dezvăluie farmecul istoric. O stâncă imensă, ridicată din sânul marelui râu, e încoronată de ruinele unui vechi castel. Este cetatea Teben, situată într-un punct unde râul este gătuit între două lanțuri muntoase, care veghează nobila Dunăre, în timp ce pătrunde maestos în Ungaria, așa cum porțile de fier dintre Carpați și Balcani păzesc ieșirea sa din marile câmpii ale Europei centrale. În 1809, francezii sub Napoleon au intrat în posesia cetății Teben, lăsând în urma lor o grămadă singuratică de ruine. Am ajuns curând la Pressburg, cândva capitala Ungariei, unde erau încoronați regii și unde, odată la 3 ani, se întrunea dieta ca să discute problemele naționale. Un pod de vase unește malurile râului. Înainte de Revoluție, cei mai promițători tineri aspiranți ai regatului erau obișnuiți să meargă la Pressburg ca să urmărească sesiunile dietei, iar prin contactul cu magnații și deputații obțineau o anumită educație politică, ce contribuia enorm la urbanitatea și eleganța manierelor, atât de caracteristice vechilor nobili unguri. Procedura dietei, în timpul ședințelor, era foarte asemănătoare cu procedura din cele 2 camere de la noi, dar dragostea de muzică și danța maghiarului e atât de puternică încât, în timpul lungilor vacanțe parlamentare, dirijorul era obișnuit să-l înlocuiască pe Palatin, iar muzica de dans lua locul în bucatei alocuțiune a deputaților. Palatul regal, unde Maria Tereza i-a întâlnit pe magnații unguri care urmau să o salveze de dușmani, e azi doar un orman de ruine. Regii Ungariei erau cândva încoronați în acest edificiu, iar după ceremonie urcau călare pe un deal din vecinătate, unde, făcând semnul crucii în cele 4 direcții cardinale, jurau să apere regatul de toți dușmanii. Magnifice momente aceste încoronări, când magnații țării veneau ca să ia parte la ospețele regale, înveșmântați în splendidul lor costum național, a cărui ștearsă imitație este uniforma de husar. În Pressburg sunt mai puțini locuitori decât în urmă cu 6 ani. Deși se află în Ungaria, orașul e prea aproape de Viena, prea germanizat și înstrăinat de afecțiunea maghiarilor, ca să devină un oraș de mare importanță pe mulți ani de acum înainte. Orașul e lipsit de viață și activitate. După Pressburg, Dunărea, despărțindu-se în mai multe brațe, traversează o câmpie imensă ce se întinde până la Gran. La 50 de mile în aval de Pressburg se află Comorn, cu o fortăreață necucerită încă de vreun inamic. La data vizitei mele încă nu erau reparate avariile suferite în 1849. Gheorghei i-a învins pe austrieci la Cormon, după care, orașul fiind eliberat, a mărșăluit înapoi spre Budapesta ca să-i dea inamicului o rovitură zdravănă înainte de trădarea sa de la Bilagos. Gran este reședința arhiepiscopului Ungariei, al cărui venit anual era cândva mai mare de $200.000. A rămas doar pentru scurt timp acolo, îndeajuns însă ca să aflu destule despre instituțiile catolice ale Ungariei. Catedrala e un edificiu modern, impunător, dar de departe mai puțin interesant decât marile biserici gotice construite în Evul Mediu. Una dintre cele mai frumoase, azi ruinată, se află la Zambec. Îmi place să petrec ore întregi în aceste vechi biserici catolice, superbe prin comorile lor picturale și statuare. La Viena, deliciul suprem era să petrec orele de căldură caniculară în vreun colț retras al catedralei Sfântul Ștefan, cu Faust sau a la Montade în mână. Erau acolo picturi în pastel, adevărate frumuseți ieșite din mâini rafinate, ce se străduiseră să-și închipuiască idealul. Îngerii de marmură păreau că sunt gata să-și ia zborul, iar madonele erau atât de minunate încât cred că tăcutul credincios își uită adesea de rugăciune în fața acestor altare. Deși iubesc simplitatea credinței protestante, nu invidiez sensibilitatea celui care poate intra într-una din aceste vechi catedrale, fără ca sentimentele să-i fie subjugate sau ca inima să-i fie mișcată. Lungile coridoare și arcadele cu multe coloane, vitraliile ornate cu scenii și personaje din scriptură, ale căror umbre blânde sunt revărsate spre apusul soarelui pe pardoseală, crucifixurile și imaginile sfinților,
Fumul de tămâie, muzica duioasă și răspunsurile în surdină ale miilor de credincioși pot să-l facă pe scepticul cel rece să râdă, dar eu le consider solemne și de neuitat. În credința Bisericii Catolice e inoculat un anume grad de egalitate căruia, după părerea mea, această instituție îi datorează mult din influența și din permanența ei. În catedrală, țăranul îngenunchează alături de prinț, iar vânzătoarea de mere șoptește Pater Noster la același altar cu frumoasa înveșmântată în catifele. Ofițerul cu mănuși albe își pierde aerul trufaș atunci când sabia îi zângăne pe pardoseala unui loc sfânt, iar mândria patriciană se preface în umilință atunci când îi trece pragul. Acesta e unul dintre motivele pentru care reușește Biserica Catolică să mențină controlul asupra milioanelor de credincioși. Mai mult, Roma întruchipează ideea Bisericii Universale. Ea vorbește de o legătură intimă cu acea vastă frăție spirituală ce a existat oricând și pretutindeni. Ea a păstrat vie amintirea a tot ce a fost bun și măreț de-a lungul timpului, a păstrat cu evlavie străvechiul cavalerism al credinței și prezintă fiilor săi credincioși, printr-o literatură de legende și rugăciuni, imagini mișcătoare și beatificate ale celor mai sfinte virtuți, împletite cu faptele cele mai eroice. Un alt motiv, un motiv ușor de înțeles la austrieci, ar fi bogăția locurilor sfinte și vechimea lor. Locuitorii țărilor catolice ale Europei nu au avut caracterul migrator propriu rasei anglosaxone. Strămoșii miilor de oameni care participă la slujbă în Catedrala Sfântul Ștefan au practicat credința aici de secole. Au îngenunchiat de atâtea ori în fața acelor altare aurite și au ridicat atâtea rugăciuni imaginilor pline de viață care au devenit astfel de 2 ori mai sacre pentru ei. Datorită legăturilor ei cu antichitatea și înclinației către pompă și spectacol, Biserica Romei e venerată deopotrivă de cei inteligenți și de cei needucați, atât de erou cât și de sărmana orfană. Citat: căci de profundis blagoslovia al tatălui mormânt, crucea cu idol muribunda-i mamă i-o dăduse. Închid citatul. Oliver Wendell Holmes, Urania, A Rhyme Lesson. În Austria am văzut adesea oameni mergând aproape de-a dreptul de la biserică la operă sau la teatru. La urma urmei este firesc, căci catedrala și teatrul sunt în realitate prea puțin diferite. Măreața arhitectură gotică, altarele aurite, excesul de imagini și picturi, mișcările solemnelor procesiuni, îmbrăcămintea și gesturile preoților, toate amintesc de scenele și personajele mereu schimbătoare ce aparțin rampei. Aceasta e imaginea pe care o prezintă Biserica Romei, dar există un fapt important în istoria ei care nu trebuie lăsat deoparte și care ia naștere din însăși natura instituției. Atât timp cât Biserica Catolică acționează asupra indivizilor, ea câștigă putere și influență, dar în sânul ei coace o ambiție de neostoit, o invincibilă dorință de putere care n-are să o mai lase să se bucure în liniște de realizările actuale, așa cum nu poate sta liniștită victima condamnată la tortură în timp ce carnea îi e arsă cu fierul înroșit. Astfel, făcând pact cu tirania, biserica este obligată să lupte pentru putere și să recurgă la violență deschisă. Și atunci, vai, vraja se rupe, iar structura ridicată în ani de muncă răbdătoare se prăbușește într-o clipită. Nu există în Europa element revoluționar mai puternic decât ambiția iezuiților, iar dorința și trufia puterii îi grăbesc căderea mai mult chiar decât protestantismului. Biserica Romei nu mai poate dicta prinților și regilor, își mai poate doar ține capul deasupra valurilor, agățându-se cu ultimele puteri de baionetele puterii lumești. Clerul catolic din Ungaria are o putere imensă, care este folosită mai degrabă pentru a persecuta sectele protestante decât pentru a ameliora starea poporului. Nefericită este persoana a cărei cauză nu poate fi pledată în fața guvernului de un preot. Suntem în secolul al XIX-lea și în Ungaria sunt 2 milioane de protestanți. Ținutul din aval de Gran e de un pitoresc extrem. Brațele Dunării se reunesc, iar dealurile acoperite cu viță de vie se ridică spre munți de porfir.
încoronați aici și colo de nobile ruine. Visegrad, faimos încă din vremea romanilor, cândva atât de măreț, încât un legat papal îl numea un paradis pe pământ, e astăzi aproape pustiu. Castelul de pe malul râului e într-o stare de conservare acceptabilă, dar cel care încununa muntele din spate este doar o ruină. Despre acesta din urmă se zice că ar fi avut 350 de încăperi. Cele două castele ar fi fost legate printr-un pasaj subteran. Carol Robert, după căsătoria cu prințesa polonă Elisabeta în 1317, a ales fortăreața Visegrad ca reședință regală, aceasta ajungând curând una dintre cele mai splendide curți ale Europei. Lângă Visegrad se află un vechi cimitir pentru care am simțit un interes bizar. Îmi plac și orașele pulsând de viață, dar și aceste tăcute orașe ale morților, și nu o să uit prea curând ceasurile pe care le-am petrecut în cimitirele catolice. Germanii le numesc Gottesegger, ogoare ale Domnului, și cât de minunat exprimă acest nume ideea de înviere, ca și cum Dumnezeu ar culege fructele izbăvirii. Am găsit astfel de cimitire peste tot în Germania, înconjurate de ziduri înalte. În alte vremuri mai furtunoase, oamenii obișnuiau să se adune la cimitir cu familie și cu bunuri în căutarea protecției. În anumite părți ale Ungariei și la hotarul dintre creștini și barbari, aceste cimitire înconjurate de ziduri sunt încă folosite pentru a-i apăra, pe vii și pe morți deopotrivă, împotriva violenței. Înăuntru, datorită vechimii, fiecare palmă de pământ a fost folosită și, fără îndoială, folosită de multe ori. Totul e așezat cât se poate de regulat, iar morții se odihnesc în șiruri la fel de perfecte ca rândurile unor escadroane vii. Monumentele funerare sunt curate și realizate cu gust, însă puține sunt la fel de costisitoare și impunătoare precum cele din Greenwood și Mount Auburn. Când scriu epitafuri pentru cei plecați, germanii și ungurii dau dovadă de mult mai mult gust și de mai puțină vanitate decât noi. Ei nu descoperă deodată calitățile unei persoane după ce aceasta a murit și nu-i pun la căpătâi un epitaf care i-ar flata vanitatea dacă ar mai trăi. Cuvintele sau propozițiile simple cum ar fi "a dormit, nu te vom uita, se va ridica", spun trista poveste mai eficient, iar în memoria trecătorului rămâne o impresie mai plăcută decât după cel mai elaborat vers sau elogiu forțat. Mai jos de Visegrad, Dunărea rivalizează ca frumusețe cu râul Houston și cu Rinul. Către seară am zărit semeața fortăreața a Budei, iar Pesta, pe partea opusă a fluviului, răsări ca un sfinx dintre valuri. Trecând pe sub masivul pod suspendat, lung de peste 1000 de picioare, am acostat în câteva momente la cheiul aglomerat. Maghiarul, ca și americanul, are o pasiune născută pentru hotelurile spațioase, pentru vapoarele uriașe și pentru căile ferate lungi. De fapt, pentru întreprinderile mărețe, în general. Pesta avea ceva atât de neeuropean. Am văzut atâtea gravuri ale lui Washington în vitrinele magazinelor, încât m-aș fi crezut la New York dacă n-ar fi fost mozaicul de naționalități pe stradă. Mă nimerisem în timpul unui târg trimestrial. Slovaci cu învățișare sălbatică, unguri purtând pălării cu boruri largi, în nicio privință diferiți de tovarășii lui Arpad, și valahi pletoși cu cojoace de oaie purtate cu lâna pe față. Cu toții erau într-un contrast ciudat cu maghiarii împodobiți în splendidul lor costum național. Părea că se alăturaseră două evuri, iar grosolănia barbariei peticea veșmântul de mătase al civilizației. Muzeul este una dintre cele mai frumoase construcții din Pesta și își datorează originea inițiativei contelui Zecheni. Fiul său a proiectat cel mai frumos pod din Europa, a sfărâmat lanțurile iobagilor unguri și a străpuns porțile de fier ale Dunării. Vai, un asemenea om să aibă o asemenea soartă. Decepția și durerea cauzate de pierderea libertății Ungariei i-au devastat mintea, devenind maniac furios. Așa se face că acum e internat în Boemia. Am vizitat multe dintre marile galerii de artă ale Europei și le-am studiat picturile și tablourile, dar am încercat, trebuie să mărturisesc,
un sentiment de durere, pe lângă plăcerea pe care ne-o dau operele de artă vestite. Mă întreb, oare cum au ajuns aceste opere aici? Cum se face că un anume suveran, căci aceste mari colecții aparțin regilor și prinților, a fost în stare să plătească atâtea mii de dolari pentru o pictură veche sau pentru o statuie? Răspunsul e simplu. Ele sunt exponenții nedreptății și opresiunii. Regii le expun și se bucură de ele, dar poporul a trebuit să le plătească. Oare cu câtă suferință, cu câte lacrimi? Cu cât am stat mai mult în Europa, cu atât mai mândru m-am simțit de țara mea natală și de instituțiile ei. Acolo se găsesc mai multe opere de artă, oameni mai profunzi în anumite ramuri ale științei și exemple de mai mare bogăție individuală. Dar gloria Republicii noastre stă în faptul că fiecare om e suveran, că sărăcia e redusă, că educația e răspândită și chiar în clasele de jos se găsește o mare bogăție de inteligență și virtute. Arta oricum nu se găsește numai în focarul despotismului european. Ea se va putea dezvolta și în condiții mai fericite. Sub blânda privire a libertății se vor înălța idealuri mai nobile și se vor înfăptui concepții mai mărețe. Dacă nu, fie ca arta care împodobește palatele regilor să piară pentru totdeauna. Aceste gânduri mi-au fost stârnite de o vizită la galeria de pictură a muzeului din Pesta. Tablourile, în special cu subiecte legate de cele mai importante evenimente din istoria Ungariei, nu erau foarte numeroase, dar, ca și producțiile noastre, erau strict naționale, de concepție originală, executate cu îndrăzneală. Ca și noi, ungurii au fost prea ocupați cu desăvârșirea sistemului lor politic ca să poată dedica prea mult timp artei. Înainte să-și piardă libertatea, la ei era ca la vechii atenieni. Cel care nu se angaja în viața politică era privit ca o persoană inofensivă, dar cu totul inutilă. Atunci când a fost fondată Academia Națională, cu scopul cultivării resurselor limbii maghiare, contele Telechi a donat biblioteca sa de peste 80.000 de volume, iar contele Zecheni venitul său pe un an, în sumă de 30.000 de dolari. În timpul construcției teatrului maghiar, un zilier sărac a cerut privilegiul de a contribui cu 15 zile de muncă, căci nu putea oferi nimic din portofel. Așa era entuziasmul național din care a reieșit insurecția din 1848. Acum se fac eforturi reînnoite pentru dezvoltarea literaturii ungare. Au o nobilă galaxie de poeți și istorici. Nu pot admira îndeajuns forța, flexibilitatea și frumusețea limbii maghiare. Blândă, bogată, viguroasă, concisă, plină de proverbe și neobișnuite figuri de spirit, limba lor este, ca toate idiomurile orientale, plăcută auzului și adânc poetică. Nenorocirile nației par să-i fi întristat și limba. Maghiarul e mândru de pământul cucerit de strămoși. Nimeni nu poate să se laude cu o istorie mai nobilă, dar cu o simplitate patriarhală în purtări, el preferă să descrie frumusețile naturii și bucuriile vieții pastorale. Atunci când descrie scene cumplite și sângeroase, el trage cu blândețe un văl de tandră simpatie peste imaginea cea tristă. Cu inflexiunile sale blânde și accentele melodioase, limba maghiarilor e la fel de potrivită pentru a descrie zguduirea armatelor, furia torentului de munte și cele mai frumoase creații ale gândirii orientale. Sonoră și energică, fără a fi aspră sau barbară, se adaptează cu aceeași ușurință atât poeziei și elocvenței tribunului, cât și științelor și artei. Nu are dialecte și e mereu aceeași, fie că e vorbită de nobili, țărani sau ciobani, fie că exprimă suferințele unei inimi înamorate, că murmură dulcile accente ale idilei, că plutește prin înălțimile filozofiei sau că redă, cu bahică furie, tumultul războiului. Trebuie să auzi o doamnă vorbind limba maghiară ca să-ți faci o idee despre dulceața și fascinația acestei limbi. Când, dimpotrivă, un orator își drobește adversarii într-o adunare furtunoasă sau când o căpetenie își cheamă războinicii la bătălie, e greu de conceput ceva mai convingător și maestuos. Trebuie să te rogi în ungurește ca să fii auzit în rai. Așa sună o zicătoare a lor. Leagănul rasei maghiare s-a aflat în marginea Imperiului Chinez. Limba maghiară amintește de cea finlandeză și arată o și mai apropiată înrudire cu limba turcă,
dovedind astfel identitatea originilor. E ciudat cum popoare înrudite, călătorind din Asia Centrală, acea prolifică mamă a națiunilor, uneori războindu-se între ele și alteori neștiind unele de altele, au păstrat în limbă dovezile frăției. Mai durabile decât piramidele sau orice coloseum, chiar și decât cele mai nobile gânduri imortalizate de literatură, sunt vorbele rostite de aceste vechi nații barbare. Ungurii iubesc cu pasiune muzica și cântul. În după-amiezile însorite, cavalerii maghiari se îndreaptă spre pădurile umbroase de pe malul Dunării, unde intră în conversație cu mândrele dame sau se avântă cu ele în labirintul dansului. Adierea serii se strecoară blând în susul râului. Un taraf de țigani muzicanți suie pe scenă. Sunt grosolani la înfățișare, având toate caracteristicile fizice ale rasei lor sălbatice. Însă maghiarii îi consideră pe acești întunecoși copii ai Asiei drept păstrătorii muzicii lor. Ei pot cânta ceardaș, faimoasa arie națională a Ungariei, în toată gama de expresie. Cânt trist și energic, cânt sălbatic și grandios, precum mișcările unei piese de teatru. Se cântă bucată cu bucată, iar intonațiile lor, schimbătoare și pătimașe, precipită pulsul maghiarului și îi toarnă foc în piept. Marșul de luptă al lui Rákóczi, care e marseieza Ungariei, e cântat la urmă cu o căldură și o originalitate ce trezesc o furtună de emoție tumultoasă. 1000 de aplauze răsună în aer, 1000 de voci acompaniază sălbaticul unison al instrumentelor, iar țanțoșii maghiari se leagănă în valurile cântecului ca niște stejari bătrâni care se leagănă în furtună. Cel mai mult le admir, după mamele și fiicele Americii, pe femeile maghiare. Ele sunt de altfel admiratoare, pasionate ale instituțiilor americane. Îl admirăm pe Washington al dumneavoastră ca pe un semizeu, mi-a spus una din ele într-o zi. Voi, americanii, trebuie să-i ridicați un monument până la cer. Apoi trebuie să vă spuneți rugăciunile la picioarele lui și mi-ar plăcea să mă rog și eu acolo pentru țara mea însângerată. I-am răspuns că aș fi prea fericit să o însoțesc într-o astfel de expediție. Nu, mi-a răspuns. Noi, femeile Ungariei, am hotărât să nu ne părăsim niciodată țara. Am bocit la căderea ei, îi împărtășim umilința și vom rămâne aici pline de speranțe și încrezătoare că va veni și ziua în care ne vom bucura de triumful ei. Ca patriotism, femeile Ungariei nu rămân în urma bărbaților. Poate că de asemenea nu este un exces de idolatrie faptul că jumătate din progeniturile lor de sex masculin se numesc la jos cusut. Deși nenorocos în luptă și trăind în exil, marele conducător ungur este cel dintâi în inima poporului său. Austriecii susțin că, pentru că s-a născut lângă mormântul lui Attila, cenușa biciului lui Dumnezeu curge prin vinele lui Coșut, care a urmărit să-și elibereze țara. Vremurile se schimbă. Acela care a fost cândva biciul lui Dumnezeu poate deveni mai târziu biciul tiranilor. Crimele nu îmbătrânesc niciodată, nu sunt niciodată uitate de o nație, iar puterile despotice ale Europei trebuie să plătească cu râuri de sânge pentru crima tiraniei. Dar fi șuvoaiele ce șerpuiesc spre mare întortocheatele și roaie, să spele aceste pete odioase împreună, șuvoaiele ar curge contopite în van. Eschil. Cei care au crescut pe lângă tronurile despoților Europei vorbesc pompos despre absolutism și sabie, ca despre un panaceu al relelor sociale și politice, dar apatia largilor mase ale Europei nu e nici de cum ușor de explicat. Observați vastele instituții militare de pe continent. Priviți milioanele de oameni încolonați în asprele uniforme, uitați-vă la puzderia de infanteriști și la râurile de cavalerie. Cum slujesc toate acestea cauza libertății? Supuse de vraja puterii regale, nu doar milioanele de ostași ai Europei stau îngremeniți, ci și bogăția ei, comerțul și învățătura, cu toatele, sclave ale despotismului. Francezul vede libertatea ca pe o amantă capricioasă. Germanul, amețit de filozofia profundă a berii, o privește ca pe o străbunică, pe care n-a cunoscut-o niciodată, însă ungurul, ca și americanul, iubește libertatea așa cum își iubește nevasta. În timp ce Anglia se străduia să albească marea cu pânzele de corăbii și să îmbrace lumea în postav,
În timp ce toate mașinațiunile din culisele politicii Franței, oricât de nesigure ar fi fost, aveau ca cel suprem gloria și mărirea puterii regale, în timp ce suveranii Austriei și Prusiei se luptau pentru coroana Germaniei pierdută în talazurile Revoluției, ungurii își desăvârșeau în liniște instituțiile libere. Despre Bund, acea penibilă organizație a statelor germane, cancelarul suedez Oxenstierna spunea cu mult timp în urmă că era un talmeș-balmeș care nu exista decât din mila cerului, iar felul în care rușii apreciază servilismul teutonic e prezentat cel mai potrivit prin proverbul lor: dacă Habsburgii ar fi fost loiali misiunilor, ar fi avut vreun strop de sens acea axiomă politică: il n'avait pas un Autriche, il faudrait la créer. Dacă nu aveți o Austrie, ar trebui să fie creată. În loc să producă o națiune puternică, onorabilă, crescută din voința unui mare popor, Curtea Austriei a preferat o națiune care se concentrează și radiază din trupul lui Franz Josef, un tiran detestat căruia îi se supun 20 de nații. Cartagina trebuie distrusă. Cartagina a fost distrusă, dar din cenușa ei s-a ridicat un spirit răzbunător care, stârnind neînțelegerea între Sula și Marius, a provocat căderea Romei. La fel s-ar putea să se întâmple și cu Austria. Panslavismul, spiritul nefast care o amenință, a crescut în Ungaria, deși e originar din Boemia. Principiile panslavismului, adică fuziunea tuturor triburilor slave, au fost prezentate pentru prima oară temeinic într-o carte intitulată Istoria limbii și literaturii slave, publicată în 1826 de Șafaric, de fel din Ungaria de Sus. Această nouă idee de a reuni într-o singură organizație membra disjecta ale unei mari familii a fost reluată cu pasiune un an mai târziu de ungurul Colar, tot de origine slavă, care cu zelul unui adevărat agitator o transformă în poezie arzătoare. Entuziasmul lui Colar l-a purtat, au considerat unii, pe tărâmul extravaganței, dacă nu al delirului, iar cea mai bună dovadă a generozității ungurilor este faptul că li s-a permis acestor primi adepți ai panslavismului să-și dezvolte în tihnă principii care aveau să ducă la însăși răsturnarea Ungariei. Colar, sfidându-i în egală măsură pe maghiari, pe germani și pe musulmani, s-a încumetat chiar să declare în poemul său eroic Slavicera că obiceiurile, straiele și cântecele poporului său vor domina într-o zi pe malurile Elbei și ale Senei. Aceasta poate fi o zbuciumare de frenezie poetică, dar împlinirea ei n-ar mai părea atât de fantezistă dacă ne-am aminti că hoardele de călăreți cazaci și-au adăpat deja caii pe malurile acestor nobile râuri. Maghiarii, ca și liberalii din alte părți ale Europei, nu uită cum și-a înrobit Rusia mulțimile cele răbdătoare, cum în cei 40 de ani de pace care au precedat războiul din Orient, toate forțele conservatoare ale Europei au fost angajate în construcția acestui colos nordic și cum au ajutat de fapt Anglia și Franța această putere în sarcina absurdă de a înrobi lumea europeană. Deși angajați pe un drum care promitea atât de mult pentru ei înșiși și pentru Europa, deși acum zac zdrobiți la pământ, ei nu și-au pierdut speranța. Își amintesc că nu flotele și armatele, nu bogăția și marile posesiuni decătuie puterea unui stat, ci prudența lui. O putere răzbunătoare se ridică totuși încet în Europa continentală. Mă refer la opinia publică în favoarea libertății. Prestigiul regal, tradițiile absolutismului și respectul pentru dinastii încep deja să pălească în fața ei. Tirania nu și-a spus încă ultimul cuvânt, dar va veni și ziua când oamenii care gândesc ca Brutus vor acționa ca Brutus. Am fost din fericire scutit de o mare neplăcere pe care o încearcă cei care călătoresc prin Ungaria. Șeful poliției din Viena îmi dăduse cu amabilitate permisiunea de a călători oriunde în dominioanele austriece, iar pașaportul meu purta semnătura însărcinatului cu afaceri americane. Doar că la sosirea mea la Pesta, poliția, necunoscând limba engleză, mi-a atribuit mie titlul sus menționat. Greșeala a fost în întregimea lor și pe parcursul șederii mele în Ungaria nu am căutat să-i lămuresc. Afacerea Costa era pe atunci încă proaspătă în memoria austriecilor. Titlul meu acționa ca o vrajă.
Nu mi s-a pus în cale niciun obstacol, iar oficialii austrieci, în general atât de bățoși și intransigenți, erau gata să-mi îndeplinească orice dorință. Pesta are cu 20.000 de locuitori mai puțin decât în 1948. Chiar și un om venit din colțul cel mai îndepărtat al pământului, fără să cunoască istoria maghiarilor din ultimii 8 ani, ar fi ghicit totul din privirile și purtarea acestei nobile rase. Buda, numit astfel după un frate al lui Attila, ocupa o poziție impunătoare pe partea opusă a râului. Turcii au ocupat fortăreața pe când stăpâneau Ungaria și au construit mai multe clădiri care au dăinuit la adăpostul zidurilor. Imensele beciuri excavate în roca solidă au servit ca loc de refugiu în timpul bombardamentelor din 1849. Atunci când Gheorghi a asediat orașul, aflat în mâinile austriecilor, soția lui l-a convins să îndrepte focul tunurilor, mai ales spre castel, pentru ca acesta, în cazul în care ar fi fost cucerit, să nu fie cumva ocupat de Madame Cosut, pe care și-o considera rivală. Aflat la Buda, am vizitat Althofen. Aici se afla cândva o populație romană de 100.000 de suflete. În vecinătate se pot vedea rămășițile unui apeduct împodobit cu picturi religioase în vremuri mai recente. Se mai zăresc și alte ruine, dar mi-a fost cu neputință să descoper vreo urmă din amfiteatrul antic despre care se spune că era destul de mare ca să primească 8.000 de spectatori. Băile romane din vecinătatea satului sunt foarte frecventate. În apropiere este o moschee turcească spre care se îndreaptă uneori pelerini venind din îndepărtata Mecă. După un scurt sejur la Buda, Pesta, m-am îmbarcat într-o dimineață plăcută la bordul vaporului din Semlin. În timp ce navigam în josul mărețului fluviu, am simțit că nu mai eram în Europa. Îmi părea că ating pământul Asiei. Această iluzie era întărită de straie și de purtarea orientală a oamenilor. Maghiarul urăște munții. Preferând viața pastorală tumultului orașelor, el are o pasiune de beduin pentru aerul liber și pentru orizontul câmpiilor care își hrănesc turmele. Un copil al Orientului, nedespărțit de calul său, poartă haine lungi și largi și are o pasiune orientală de a-și arăta straiul și calul înzorzonat. Orașele de pe cursul Dunării și din interiorul țării sunt, cele mai multe, niște sate imense, al căror aspect arată că aparțineau cândva unui popor nomad. Casele joase de lemn, mici, spoite cu alb, așezate la distanță de câteva picioare una de alta, arată din depărtare ca niște lungi șiruri de corturi. Orașele au fost cândva locuri de tabără, în care coliba a luat locul cortului, iar biserica se ridică acolo unde se afla cândva cortul căpeteniei. Acolo se adună țăranii la căderea nopții ca să se odihnească, așa cum se odihneau strămoșii lor în vremurile trecute, în timpul migrațiilor și bătăliilor. Ungaria cuprinde 2 câmpuri imense înconjurate de bulevarde de munți semeți. Părți din aceste câmpii, rivalizând ca fertilitate cu preeriile vestului, sunt punctate cu sate și cu lanuri de grâu ca niște oceane. Aici și colo vezi pampasuri întinse, bogate în iarbă luxuriantă și pe care apare uneori câte un călăreț singuratic. De-a lungul Dunării sunt imense întinderi mlăștinoase, inundate primăvara și păscute în timpul lunilor de vară de turme de vite cenușii. Doar cei îndrăzneți se aventurează în această întindere a tristeții, a singurătății și a miasmelor fatale. Ceva mai în urmă, mai ales între Dunăre și Tisa, este o vastă câmpie ce formează un adevărat deșert. Este un colț de Africa în Europa. De-a lungul multor leghe plicticoase, orizontul nu e întrerupt nici măcar de vreun copac sau de vreo așezare omenească. Arbuștii și smocurile de iarbă groasă, sârmoasă, prind rădăcini oriunde pot găsi umezeală care să le susțină. Deasupra se află un cer efervescent și alămiu, de desubt solul uscat și arid. Ziua, soarele atârnă peste pârloaga neospitalieră ca un meteorit arzător. Noaptea, răsuflări înghețate se ridică dinspre mlaștini, otrăvind aerul și amăgindu-l pe călătorul singuratic cu pâlpâitoarele lor igne sfatui. Vânturile care mătură pusta, numele dat de unguri acestor câmpii, saturează aerul încins și înroșesc orizontul cu nori de nisip. Cei câțiva ciobani și călători care colindă prin această neospitalieră regiune
sunt chinuiți de iluzoriile apariții ale mirajului care, spre deosebire de oglindirile unor orașe și lacuri îmbrățișate de pădure, îmbucurătoare ochiului în deșerturile Africii, au înfățișarea unor mări, când sălbatice și întunecate, când liniștite și visătoare, sau a unor praierii înflorite cu colibe ciobănești și pașnice țarcuri de oi. De la Dunăre spre Transilvania se întind rămășițele unui zid cu șanț de apărare, care, așa cum era obiceiul la romani, marca hotarul Imperiului în această direcție. Atât ungurii cât și austriecii au folosit aceste lucrări antice ca tranșee în 1849. Dar ciobanii maghiari analfabeți, ignoranți atât în privința romanilor cât și a înfăptuirilor acestora, fac legătura printr-o minunată legendă între originea acestor vechi lucrări de apărare și iluzia mirajului. Imensa câmpie dintre Dunăre și Tisa este clasica țară a maghiarilor. Plină de suvenirele vechilor migrații și ale războaielor recente, aceasta poartă numele de Iazigia, după numele unui trib migrator care s-ar fi stabilit acolo înainte de cucerirea romană. Urmașii iagizilor păstrează ca pe o relicvă prețioasă cornul de băut din fildeș al lui Lehel, care ar fi fost fiul unuia dintre războinicii lui Arpad. Atunci când un oaspete e întâmpinat în capitala lor sau când îi se oferă cuiva dreptul de cetățenie, cornul lui Lehel e umplut cu vin și trebuie golit dintr-o sorbire. În această regiune și-a ținut Atila curtea, aici s-au așezat însoțitorii lui Arpad și tot aici hoinăresc ciobani și păstori prea puțin diferiți de strămoșilor nomazi. Maghiarii, după ce au părăsit Asia prin porțile Uralilor și ale Altaiului, și-au început mărețul marș spre câmpiile Rusiei și au ajuns în Europa Centrală prin pasurile Carpaților, aducând cu ei germenii viitoarelor instituții. În timpul migrației lor către Apus, s-au adunat de mai multe ori ca să îi aleagă pe cei care urmau să-i conducă spre cuceriri, să împartă povara războiului sau prada victoriei. Înfățișarea oastei stârnea groază, chiar și în acele vremuri barbare. Călare, mereu călare, această cavalerie sălbatică a Asiei mărșăluia înaintea unei mulțimi amestecate de femei și copii. Urmau cirezi imense de vite și căruțe rudimentare, dintre care unele erau deja pline cu pradă, în timp ce altele așteptau fructele viitoarelor victorii. Națiile îngrozite ale Europei au recunoscut în străinii neîndurători cetele lui Gog și Magog, vestite de Apocalipsă, a căror apariție urma să preceadă îndeaproape distrugerea lumii. Admițând în cadrul credinței lor dualismul persanilor, eternul conflict dintre bine și rău, maghiarii venerau elementele, în special focul, care era personificat de soare. Zeului suprem, Magyarok Istene, zeul maghiarilor, nu îi aduceau niciodată sacrificii umane, însă jertfeau cai albi ca laptele pe altarele lui. Ei adresau imnuri pământului, din care vin recoltele și florile, fierul folositor și strălucitorul diamant. Câți dușmani ucidea în luptă viteazul maghiar, tot atâtea slugi ar fi urmat să aibă pe lumea cealaltă. Prima zi de călătorie în aval de Pesta a fost obositoare și monotonă. Din când în când ne opream să luăm pasageri din câte un sat singuratic, lângă care erau ancorate câteva mori zgomotoase, propulsate de forța apei. Orizontul, în cea mai mare parte a drumului, era mărginit doar de marea câmpie a Ungariei centrale. Herghelii de cai și cirezi de vite cu coarne lungi stăteau în apa mică de la mal, bucurându-se moleșite de umbra copacilor. Toluri de păsări sălbatice, speriate de apropierea noastră, se ridicau șovăitor de la suprafața râului și zburau către alte adăposturi. Versurile lui Campbell mi-au venit în minte. Țăr necunoscut, nearat, necălcat, pe unde rar se abate pădurarul, pe unde rar și agită vâsla și pescarul. Spre seara am trecut de Mohaci, unde în 1526 a pierit Ludovic al II-lea al Ungariei în războiul cu Soliman. În acea zi fatală a maghiarilor care le-a dat țara pe mâna turcilor, iar apoi austriecilor. Europa creștină a răzbunat totuși fapta după un secol și jumătate pe același sângeros câmp de bătălie prin splendidele victorii ale ducelui de Lorena, realizare urmată la scurt timp de alungarea musulmanilor din Ungaria.
Am petrecut noaptea la Gura Dravei, râu care se varsă în Dunăre, venind din Croația și Slavonia. Chiar lângă noi, pe mal, era o tabără de edecari cu siluete musculoase reliefate de lucirile focului, în jurul căruia își împărțeau masa de seară. Ca adăpost întinseseră un cort rudimentar, iar cailor le dăduseră drumul pe câmpul din apropiere. Dură și periculoasă e viața edecarilor. Uriașele barje în care se transportă produsele Ungariei pe jos la Pesta și Viena sunt trase la edec de cai, uneori 30 la număr, fiecare fiind încălecat de un călăreț cu experiență. Întreaga cavalcadă este condusă de un ghid. Ei sunt adesea obligați să înoate de la un mal la altul sau să facă ocoluri largi ca să evite nesipurile înșelătoare și mlaștinile. Când îi vezi șezând sub cerul liniștit și povestind despre vicisitudinile zilei de muncă în jurul focurilor de tabără, te duci cu gândul la traiul în corturi, în deșert. A doua zi de vreme am trecut de fortăreața Petervardein, numele german al cetății Petrovaradin din Novi Sad, Serbia, celebră datorită uneia dintre victoriile prințului Eugen. Apoi pe lângă Karloviț, unde, prin pacea de la 1699, turcii și-au abandonat cuceririle din Ungaria și Slavonia. Tot la Karloviț se află sediul mitropolitului Bisericii Grecești din Austria. După ce primește apele Tisei, un nobil râu care curge dinspre nord, Dunărea face două mari coturi înainte de confluența cu râul Sava la Belgrad. Pe măsură ce ne apropiem de Serbia, priveliștea devine cu adevărat magnifică. Dunărea curge cu măreție între câmpiile cele mai bogate ale Europei, de o parte, și dealurile încoronate cu podgorii ale Sloveniei, de cealaltă parte. Banatul Timișoarei este grânarul Europei centrale. Către seară, în depărtare, se înalță muntele Avala cu orașul Belgrad la poale. Poziția impunătoare a fortăreței și minaretele albe ale moscheilor turcești, cu o regiune minunată ca fundal, alcătuiau una dintre cele mai frumoase imagini pe care le-am privit vreodată. În timp ce vaporul se năpustea într-o curbă strânsă, întregul Semlin îmi apărut deodată în față și în câteva minute debarcam în ultimul oraș austriac de pe malul drept al Dunării. Am întrebat de cel mai bun hotel și am fost îndreptat către Leul de Aur. Casele, bisericile și bordeele de lut acoperite cu paie păreau că au căzut din cer și s-au afundat adânc în pământ. Străzile erau lipsite de trotuare. Din când în când câte un smârc părea să alcătuiască o barieră de netrecut, în timp ce, pentru că strada era mai adâncită în mijloc, la jumătatea distanței dintre casele acestor îngrozitoare fundături pietruite se formaseră bălți de mizerie. Un servitor m-a condus pe o alee întunecoasă, pavată cu cărămizi, spre camera mea. Zidurile erau împodobite cu picturi murdare ale Fecioarei și ale unor sfinți grecești și, cam bătaie de joc, deasupra intrării în amărâtul meu sălaș, stătea scris: "Bun venit, oaspeții mei." În timpul scurtei mele ședere la Semlin, am urcat pe muntele Țiganului, dealul Gardoș, astăzi cartier al Belgradului, unde se pot vedea ruinele unui vechi castel în care, în 1456, a murit Ioan Huniad, ostenit de lungile războaie cu turcii. Aceste dealuri, câmpurile de peste Dunăre, munții și văile de dincolo de Sava, cultivate cu grâne sau cu viță de vie și arătând atât de minunat în depărtare, au fost de atâtea ori scăldate în sânge creștin și musulman. Cimitirul de pe coasta muntelui era lăsat în seama porcilor și a câinilor. Mi-am continuat plimbarea prin suburbii. Străzile largi, casele văruite cu partea de la drum servind ca locuința familiei și cu partea cealaltă pentru vite, copacii verzui și șurile de fân, grupurile de țărani în costum național, fetele care aduceau apă de la Dunăre în vase lucitoare, toate acestea au fost un prilej de desfătare și încântare. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitatea de membru al canalului, puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor.
Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!